scrisoare către țara mea. Între mine și tine, țara mea, se crapă de primăvară. A mai niscând pentru un descântec, să ne vadă curați îngerii trimiși de Dumnezeu, să planteze toporași și narcise. Dar nu mai sunt oameni prin lume, țara mea. Mi-e dor să văd unul, o cât de puțină ființă, care zboară ca o pasăre prin lumină și înflorește. Fug. Fug pe un drum pe care încape un singur om. Fug la mine în sat, țara mea. La apa în care îmi spălam picioarele, fața și mâinile și iubirile și păcatele. Dar e mai galbenă ca Iordanul și până la ea mai sunt o punte și un blestem al neliniștilor mele din tinerețe. Dar trec. Trec așa cu blestem cu tot, până dincolo de punte. Poate dincolo de punte e primăvară. Primăvara aceea flămândă din satul meu, dar nu. Puntea se termină și mai departe e o linie. Apoi, nimic de adăugat. Acolo trebuie să te oprești și să faci un ultim gest. Un gest prin care trebuie să uimești veșnicia. Eu am să scriu o scrisoare. Scrisoare către țara mea.